Hello din nou tuturor și bine v-am găsit pe canalul meu, frați și surori de pretutindeni. Astăzi vom continua cu revoluționarele revelații aduse de adevărații creatori ai umanității noastre, care au fost denumiți Elohim în primele 5 cărți ale Bibliei, termen care a fost tradus total eronat prin Dumnezeu odată cu trecerea timpului. Creatorii noștri sunt oameni ca și noi, alcătuiți din carne, oase și sânge, iar în acest video vom vedea cum trăiește populația de bază a acestei civilizații foarte avansate, care este responsabilă pentru apariția noastră pe acest pământ. Toate acestea au fost transmise în luna decembrie a anului 1973, atunci când liderul Elohimilor, cunoscut sub numele de Jehova sau Yahweh în Biblie, a fost întrebat mai multe despre lumea lor de către Rael, care tocmai urma să devină ultimul lor profet, discuția decurgând cam așa: cum este stilul dumneavoastră de viață și munca acolo unde trăiți? La noi, predominantă este munca intelectuală, la fel cum și dezvoltarea științifică ne permite să folosim roboți pentru tot. Muncim numai când simțim înclinația și asta numai cu creierul. Numai artiștii și sportivii noștri muncesc cu corpurile și doar pentru că au ales asta. Energia noastră nucleară, cea mai înalt dezvoltată, este aproape inepuizabilă, îndeosebi pentru că am descoperit o cale de a folosi atomul într-un circuit închis. Mai avem de asemenea multe alte surse de energie, incluzând și energia solară, și nu folosim neapărat uraniul în reactoarele noastre nucleare, folosind în schimb multe alte materiale simple și neprimejdioase. Dar dacă trăiți așa de mult și nu munciți, nu vă plictisiți. Nu, niciodată, deoarece întotdeauna facem lucrurile care ne plac și dragoste în special. Găsim femeile noastre foarte frumoase și facem cel mai mult asta. Căsătoriile există? Nu, bărbatul și femeia sunt cu totul liberi. Cuplurile există. Cei care au ales să trăiască așa o pot face, dar pot avea libertatea de a face tot ce își doresc. Cu toții ne iubim unul pe altul. Gelozia nu există din moment ce fiecare are totul, iar proprietatea este inexistentă. Nu este criminalitate acolo unde trăim și, în acest fel, nici închisori și nici poliție. Totuși, sunt mulți doctori și vizite regulate pentru minte. Cei care arată cel mai mic semn de dezechilibru psihologic care ar putea amenința viața sau libertatea celorlalți sunt imediat tratați pentru a fi aduși la normal. Poți să descrii ziua unui individ mediu acolo unde trăiți? Dimineața se pot scula și să facă o baie, din moment ce sunt piscine peste tot, să ia micul dejun, iar apoi să facă orice le place. Toată lumea muncește, dar doar pentru că simt că trebuie să muncească, având în vedere că nu există bani acolo unde noi trăim. În acest fel, cei care muncesc o fac întotdeauna bine, din moment ce este vocația lor. Doar veșnicii au sarcini specifice, de exemplu să supravegheze creierele electronice și computerele folosite pentru realizarea funcțiilor vitale, cum ar fi energia, alimentele și organizarea. Pentru cei 7 miliarde de locuitori sunt doar 700 de veșnici și ei trăiesc cu totul separat de aceștia. Ei au privilegiul de a fi veșnici, dar asta înseamnă și datoria de a face totul pentru ceilalți care nu sunt obligați să muncească. Acestor 700 de veșnici trebuie să le adăugăm 210 candidați
aproape 70 în fiecare an, adică 10 din fiecare provincie. Din cei 7 miliarde de locuitori, doar aproximativ 40 de milioane sunt copii. Doar atunci când ajung adulți, adică între 18 și 21 de ani în funcție de individ, se efectuează copiilor operația care le oferă o durată de viață mai mare de 750 de ani. Din acel moment pot avea și ei copii. Asta le permite celor mai bătrâni dintre locuitorii non-veșnici să-și cunoască proprii descendenți de la mai mult de 50 de generații. Dintre cei 7 miliarde de locuitori, aproape 1 milion sunt oameni inactivi și cei mai mulți dintre ei sunt sub tratament pentru tulburări psihice. Doctorii noștri îi tratează pe o perioadă de 6 luni. Cei mai mulți oameni sunt interesați de arte și pictează, sculptează, cântă, scriu, produc filme și participă în sporturi. Avem o civilizație a timpului liber în întregul sens al cuvântului. Orașele noastre au o medie a populației de 500.000 de oameni răspândiți pe o arie foarte mică. Un oraș este de fapt o casă imensă situată într-un loc înalt, în interiorul căreia oamenii se pot iubi, pot dormi și pot face tot ce îi mulțumește. Aceste case-orași au aproape 1 kilometru în lungime și în înălțime și sunt traversate în toate direcțiile de unde folosite de toți pentru a călători. Te legi cu o centură, iar apoi te plasezi pe o undă de curent care te va transporta foarte rapid oriunde dorești să mergi. Orașele sunt în formă de cub, așa încât să nu înghită provincia, așa cum se întâmplă acolo unde trăiți voi. De fapt, unul dintre orașele voastre cu o populație de, să zicem, 500.000 de locuitori acoperă o suprafață de 20 de ori mai mare decât orașul nostru. Rezultatul este că atunci când dorești să mergi la țară sau natură, va trebui să călătorești multe ore, în timp ce în cazul nostru suntem acolo în doar 10 secunde. Aceiași arhitecți concep un oraș întreg pentru a fi plăcut ochiului și pentru a fi armonizat perfect cu decorul care îl înconjoară. Dar oamenii care nu au nimic de făcut nu se plictisesc? Nu, deoarece le asigurăm numeroase activități. Valoarea individuală adevărată este recunoscută și toți vor să arate că sunt valoroși. Fie că este vorba despre artă, știință sau sporturi, fiecare persoană dorește să strălucească pentru a deveni eternă sau simplu pentru a fi admisă de comunitate sau de o femeie. Unora dintre oameni le place să riște și dacă i-am împiedica de a lua riscul de a muri, le-am luat bucuria de a trăi și de aceea sporturile periculoase sunt foarte populare. Putem aduce din nou la viață o persoană vătămată, dar cei care practică aceste sporturi pot face asta doar dacă dau un scris că sunt de acord să nu fie îngrijiți dacă vor muri în timpul activităților lor sportive. Avem un fel de curse cu automobile atomice care v-ar fascina și multe activități violente ca boxul și chiar și mai violente, un fel de rugby care este jucat în nud și unde totul este permis, boxul, wrestlingul și tot așa. Toate acestea s-ar putea să vi se pară barbare, dar să nu uităm că toate extremele trebuie echilibrate pentru a evita prăbușirea.
O civilizație extrem de sofisticată trebuie să aibă o contrabalanță primitivă. Dacă oamenii noștri nu ar mai fi avut idolii lor în sporturile lor favorite, nu ar mai fi avut decât o singură dorință, să moară. Viața altui individ trebuie respectată, dar și dorința lui de a muri sau de a se juca cu moartea trebuie de asemenea respectată și permisă în interiorul unor specialități bine structurate și definite. Acolo unde trăim noi, se țin în fiecare an concursuri în toate domeniile de activități, printre care se află și un concurs mondial care ne permite să alegem pe cei mai buni indivizi care merită viața eternă. Cu toții trăiesc numai pentru asta. În fiecare an, fie că este vorba de pictură, literatură, biologie, medicină sau oricare altă specializare în care creierul uman se poate exprima, o competiție se lansează în fiecare provincie. După un vot de la veșnicii acelei provincii, campionii sunt regrupați în capitală pentru a fi supuși la vot de către un juriu de veșnici care îi va desemna pe cei care vor deveni campionii campionilor. Acești oameni sunt apoi prezentați Consiliului Veșnicilor, care îi aleg în final pe cei care sunt vrednici de a deveni veșnici stagiari. Acesta este țelul și idealul fiecăruia. Distracția poate lua un aspect secundar când, de fapt, țelul suprem este așa de înalt. Asta înseamnă că veșnicii au un mod de viață total diferit față de ceilalți locuitori? Oh, da, ei trăiesc separat în orașe special rezervate lor și se întâlnesc regulat pentru a lua decizii. Ce vârstă are cel mai bătrân? Cel mai bătrân, președintele Consiliului Veșnicilor, este în vârstă de 25.000 de ani și îl aveți acum în fața ochilor. Am trăit în 25 de corpuri până astăzi și am fost primul pe care acest experiment a fost realizat cu succes. Asta înseamnă că știința dumneavoastră este nemăsurabilă? Da, am acumulat o mulțime de informații și nu voi mai putea să asimilez mult. În felul acesta, oamenii de pe pământ ne-ar putea fi superiori nouă, pentru că volumul acestei părți a creierului care acumulează informații, memoria, este mai mare. Ființele umane de pe pământ vor fi capabile să acumuleze mai multe cunoștințe decât noi și de aceea vor putea să avanseze mai departe științific dacă au această intenție. Asta i-a înfricoșat pe cei care s-au opus Consiliului Veșnicilor. Oamenii de pe Terra vor fi capabili să progreseze mai repede decât noi dacă nimic nu-i oprește. Oameni buni, dacă doriți să aflați mai multe și despre locul și felul în care trăiesc veșnicii Elohimilor, precum și profeții pe care aceștia i-au trimis de-a lungul timpului pe Terra, după cum ar fi Isus, Buddha, Mohamed și mulți alții, vă invit să urmăriți videoul care vă va apărea la final în partea dreaptă sus. Puteți descărca alternativ și în mod gratuit și cartea care conține mesajul integral de la Elohim pentru umanitatea din prezent, accesând linkul oferit în descriere. Dacă v-a plăcut acest video și doriți să aflați mai multe, vă invit să vă abonați și să dați click pe clopoțel pentru a primi sigur notificare pentru fiecare video pe care eu îl postez săptămânal. Simțiți-vă liber să dați și un like, un share și să și comentați, iar tot la final veți putea accesa un playlist foarte interesant în partea stângă sus. Puteți găsi de asemenea datele mele de contact în descriere pentru cei care vor să ne cunoaștem mai bine, poate chiar și în viața reală, dacă doriți asta cu adevărat.
Vă pup pe toți și ne vedem în videoul următor.